Ziua tuturor, mulți întreabă câți iezi fată capra nubiană, deci depinde de vârstă, dar avem și excepții, de exemplu capra la a doua fătare, avem 1, 2, 3, 4. Deci 4 iezi sănătoși, mari, dar să știți că în dependență de vârstă, totuși avem și capre care fată la prima fătare, de exemplu, și câte unul uneori, dar sunt mult mai mari, chiar dacă vârsta e aceeași, după mărime sunt mult mai mari. Avem aici, de exemplu, pot să vă pun, sunt fătați o diferență în 2 zile, dar vedeți cât e de mare diferența în mărimi, chiar dacă capra care a fătat este de prima fătare. Deci și a avut unul, el este unul voinic, mare, o să crească foarte repede. Această capriță, de exemplu, de asemenea este de prima fătare, dar are două iezișori. Cât mai mulți, deci, a fătat capra iezi, cu atât mai puțin lapte le ajunge pentru fiecare. De aceea noi trebuie să ne stăruim ca capra să alapteze fiecare ied. Pentru asta 2, 3, 4 ori pe zi. Deci controlăm, o ridicăm capra, ne uităm dacă toți iezii sunt sătui. Asta e ușor de controlat, deci iedul care este sătul se culcă undeva în colț și își așteaptă ora iară mesii, cam în fiecare oră se scoală la mâncare. În cazul în care căprița care a fătat nu-i ajunge lapte, noi putem deja să-i mai alăptăm și de sine stătător, să-i mai adăugăm de asemenea lapte. Deci asta se face în cazul în care căprița fătată are destul de puțin lapte pentru 4 iezi. Și nu este insuficient pentru 4 iezi, dar asta e mai rar. De exemplu, această capriță, chiar dacă nu are cea mai record de producție, este destul de pentru a hrăni 4 iezi. Și, de exemplu, să știți că încă depinde la nubiene, nu uităm, grăsimea și proteina e foarte ridicată în lapte. De asta și să știți că nu e corect să comparăm o capră simplă sau din altă rasă, care fată, de exemplu, de asemenea 4 iezi, și spunem că eu am avut și nu-i ajunge lapte, iezii nu se satură. Deci nu este corect, pentru că capra nubiană, după câte știți, are un procent de grăsime foarte mare, mai ales după fătare, poate ajunge chiar și la 9 și la 10%. Pe urmă el scade în prima săptămână, dar oricum, după ce scade, el nu scade mai puțin de 6,5-7% de grăsime. Asta și e un plus foarte mare, că iezii, deci, se satură mult mai puțin biind, da? Adică consumă o cantitate mică, dar după nutritivitate, deci după energie care o poartă, aceeași cantitate de lapte este mult mai mare în comparație cu alte capre din alte rase. De aceea nu este o problemă. 4, noi am avut chiar și 5, este mult mai rar desigur. 4 este des întâlnit, în fiecare an avem la nubieni. Cel mai des este numărul de 3, de 2 deja mai rar și de 1 foarte rar. De obicei este o căpriță de primă fătare, care, de exemplu, putea să îmble cu un țăpușor de asemenea de primul an sau a doilea an, deci tânăr. Țapii tineri, deci de asemenea, au sperma mult mai puțin activă, mai puțin concentrată, de aceea și vedem așa diferență. Deja caprele maturi și țapii maturi am perechere, deci după cum vedeți, 4 este normal pentru caprele nubiene.